Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Astăzi un subiect foarte interesant. Ce are de-a face un uberist din București care m-a dus la un botez cu serviciile FSB, serviciile secrete al lui Putin? O să-mi spuneți nimic? O să vedeți că din aproape la aproape ajungem de la uberistul român până la Putin. Sâmbătă mă duceam la un botez și iau un Uber. Și în Uber un domn care bănuiesc că își rotunjea veniturile făcând pe uberistul. Foarte bine, jos pălăria, nimic de reproșat. Și din vorbă în vorbă îi spun cât câștigă un uberist în Elveția, care e nivelul de trai, dar și care sunt cheltuielile și așa mai departe. Și el regretând, 6.000 de franci, enorm, în sfârșit aici nu câștig într-un an de zile atâția bani, dar eu n-am avut curaj să plec niciodată, alții au plecat de pe lângă mine, prieteni, alții au reușit, eu n-am reușit, în sfârșit, dar nici acolo nu duc toți așa de bine, că de-aia suntem suveraniști. Aha. Și din momentul ăla încep să-i pun întrebări. Și spune că el știe mult mai multe decât să facă pe Uber-ul și ar putea multe lucruri să facă în Occident. Și mă pune naiba și zic, păi știi chiar mai multe decât Călin Georgescu. Și zice, nu, dacă domnul Georgescu nimeni nu știe mai multe. Mă, să fie. Păi zic, da, altul care e acum la putere, ăla e un prost, ecuația de gradul 2 nu știe. Cum să nu știe ecuația de gradul 2 dacă a câștigat Olimpiada Internațională de Matematică? Nu, eu o știu, dar el nu știe. Am văzut eu la o emisiune la televizor. Unde ai văzut-o? Am văzut eu pe TikTok clipul cum îi pune întrebarea cu ecuația de gradul 2 și habar n-are, nu știe nimica. E un impostor. Încerc să explic, îi demonstrez că nici el nu știe ecuația de gradul 2, nu Nicușor Dan. Nu reușesc mare lucru, în sfârșit discuția ia o turnură mai puțin plăcută, ne certăm ce ne certăm, dar la un moment dat îmi spune, dom'le, pe mine nu mă interesează, eu vreau să câștig mai mulți bani. Putem să vindem și țara la ruși, numai să câștig mai mulți bani. Că eu m-am săturat de sărăcie, vreau și eu să fiu bogat. Și dacă mă plătește Putin, eu vând și România la lui Putin. De aici m-am gândit să vă spun câteva povești. Și o să vedeți cum. Înainte de Olimpiada din 2024 de la Paris, serviciile secrete franceze, DGSI, arestează cu câteva luni înainte un personaj. Personajul Yuri Vladimirovici Griezov. Acum, Griezov este un emigrant din Rusia, e în Franța de mai mulți ani, un mare influencer pe TikTok, pe Instagram, Telegram, Facebook, YouTube, în sfârșit. Un fel de Cristian Sima plecat în Elveția la Paris și de unde transmite tot ceea ce îi reușește în viață. Șef, experiență. Ca să știți mai mult, își pune poze că a fost bucătarul șef, le grand chef de la restaurantul K2 din Courchevel. Asta este topul restaurantelor din Courchevel, care Courchevel e una din cele mai scumpe și mai celebre stațiuni din Alpii francezi. Mai pune lucruri de la Paris, se întâlnește cu tot felul de oameni, își pune poze cu ei și așa mai departe. Numai că întâmplător, Griezov se duce la o petrecere, bea prea multă vodcă, să îmbată și începe să spună mai mult decât trebuie. Dar atât de mult încât le arată celor de la masă, inclusiv legitimația lui de membru FSB. La masă, întâmplător, se află și un agent DGSI al serviciilor secrete franceze, un fel de SRI-ul franțuzesc, care începe să facă o anchetă, îl supraveghează mai departe și se descoperă că omul
este într-o relație foarte bună cu ambasada rusă, se întâlnește des cu foarte mulți funcționari ai ambasadei ruse protejați de pașapoartele diplomatice și din aproape în aproape omul conduce o rețea întreagă de spionaj parizian, care venise să facă ce la Paris? Să destabilizeze Jocurile Olimpice în 2024, la 2 ani după ce Rusia a invadat Ucraina. Și arestat începe să spună mai multe lucruri. După ce spune mai multe lucruri, serviciile secrete franceze îți deștepte, îl reactivează, îl lasă să continue activitatea, să reîntâlnească cu ceilalți spioni și uite așa, la un moment dat, 80 de spioni ruși sunt expulzați din Franța. Dacă ar face și SRI-ul nostru treaba și nu s-ar ține de afaceri, ați auzit de vreun spion rus în România expulzat? Nu. Dar să vedem ce au mai descoperit francezii. Au descoperit pe un nene care se numea Mihail Makarov. Și nu era altceva decât ministru însărcinat cu afacerile la ambasada rusă din Paris. Dar s-a dovedit a fi spion. Ăsta era la alt nivel. Era școlit, vorbea o franceză elegantă și stabilea întâlniri cu șefii, patronii marilor firme franceze din CAC 40. Adică cele 40 firme franceze cele mai importante. Se ducea la dineuri cu ei, trimitea invitații la Bernard Arnault de la LVMH, la Pinot Printemps și așa mai departe. Vedeți? Deci, rușii acționează. Dar mai mult, ăștia sunt spionii de tip vechi, pe care FSB-ul îi creează în același stil în care lucra și KGB-ul. Dar între timp există tehnologie. Și dacă nu știați că există tehnologie, vă spun eu. Au apărut agenții, spionii low cost. Ce-or fi ăștia? Low cost e foarte simplu. Tu nici măcar nu știi că faci parte din FSB, nu știi pentru cine lucrezi, nu știi ce lucrezi, dar ești plătit bine. $10.000 pe misiune. $10.000 pe misiune pe canalul Telegram. Cineva te abordează, îți explică dacă ai nevoie de bani, tu ești disperat, tu ești un influencer sau mai știu eu cine, o persoană cât de cât cunoscută și ai niște relații. Și atunci, contra $10.000 pe misiune, ajungi inclusiv să asasinezi fasciști. Că francezii s-au infiltrat pe acest canal, au creat un profil fals și acolo au văzut cum sunt racolați agenții. Deci, serviciile secrete ruse profită de tehnologia de la maximum și fac acest lucru. Racolare low cost. Nici măcar nu știi pentru cine lucrezi. Și uite așa, un tânăr inginer din Donbass, la 26 de ani, cu câteva zile înainte de Olimpiada de la Paris, se duce într-un hotel. În hotelul respectiv își fabrică niște mici bombițe care urmau să fie puse pe aeroportul Roissy-Charles de Gaulle să-l destabilizeze, nu atât să omoare persoane, dar cât să-l destabilizeze. Numai că peroxidul de acetonă care trebuia ambalat și cu care ăsta făcea micile bombițe, îi explodează în față în hotelul de lângă aeroport, unde își monta jucăriile ca să le pună în aeroport. El e ars, vin polițiștii, vin serviciile secrete să prind ce se întâmplă, îl arestează, începe să spună tot. Omul, în Donbassul ucrainian, cetățean ucrainian de origine rusă, inginer în mină, dar câștiga puțin și vrea să câștige mai mult. Până când a fost abordat pe Telegram și trimis la Paris, cu ideea să își ducă la capăt misiunea de a pune aceste bombițe contra $10.000. Și omul a acceptat. Și sunt mulți, foarte mulți care ar face orice. Că și ubăristul meu, dacă îi dai $10.000, ți-a spus: vinde România la ruși.
că nu-l interesează de România. De fapt, scopul ăsta e. Toți, din cauza relațiilor, din cauza rețelelor sociale, am vrea să trăim ca Musk sau ca Zuckerberg. Păi sunt eu la fel de deștept ca Musk? Am inventat eu atâtea lucruri ca Musk? Sunt eu atât de bun manager ca Musk? Nu. Am inventat eu Facebook-ul ca Zuckerberg? O fi câștigat eu olimpiade internaționale, dar nu funcționează așa. Și atunci acum nu reușim să ne acceptăm situația, să ne acceptăm nivelul, cum nu suntem mulțumiți de noi înșine și ne uităm pe Facebook unde unii la 70 de ani sunt plini de bani cu iahturi, cu avioane, o luăm ușurel și luăm $10.000 să punem bombițe pe aeroport. Eu mă întreb de altceva. Dar oare la noi nu e nimeni? Niciun influencer din ăsta care e pro-Putin, anti-Ucraina, suveranist, nu-i plătit cu $10.000? Sigur e. Dar cum naiba se întâmplă că în Franța, în Letonia, în Estonia, în Finlanda sunt tot expulzați acești spioni? Ați auzit voi în ultimii 36 de ani de vreun spion rus expulzat la București? Alo, SRI-ul, facem și noi ceva? Găsim și noi vreun spion sau nu sunt? La noi nu sunt. Păi nu, la noi nu sunt, că SRI-ul are de făcut afaceri. Și Nicușor Dan n-a înțeles, va fi mâncat de sistem. SRI-ul e pus acolo ca să tranquilizeze, să-i linișteze pe toți de la conducere, le mai dau 2-3 informații de ordin personal și în rest cu ce se ocupă? Cu afaceri. Business. Ne interesează pe noi ce români au fost racolați pe Telegram? Chiar credeți că din a miile de muște pe care încearcă să le prindă FSB-ul lui Putin, niciun român n-a căzut în plasa asta? Eu nu cred. Probabilistic e imposibil. Imposibil. În schimb a căzut un om de afaceri moldovean. Un om de afaceri moldovean pe numele lui Anatoli Prizenco, ce credeți că face? El e cel care îi racolează pe ăștia pe Telegram. Adică nu vreun agent FSB. El e simpatizant al lui Putin, e moldovean, dar după nume v-ați dat seama că nu prea are de-a face cu România și cu Uniunea Europeană, ci mai mult cu Rusia. Drept urmare, el plătește. Plătește, după care îți decontează pe semne la FSB, că nu știu dacă le dau și chitanță la toți ăștia $10.000. E și el a ajuns, din prostie, să plătească inclusiv un francez infiltrat. Pentru că serviciile secrete franceze au zis: hai să infiltrăm și noi în rețeaua asta pe cineva. Hai să punem și noi pe cineva care să accepte aia $10.000, să vedem unde mergem. Și uite, așa l-au prins și l-au și arestat. Și din aproape, măcar serviciile secrete franceze, a doua zi după ce a început războiul în Ucraina, au expulzat 80 de inși, 80 de spioni. La Bruxelles, la Berlin, la fel. Vreți să vă spun ceva? Există o imagine, am văzut-o într-un documentar de la BFM TV, în care Putin, pe acești spioni expulzați, îi primește cu flori. Dar una e foarte interesantă și cred că o putem pune aici să o vedeți. Și anume, Putin vine la aeroport, îl primește pe spionul expulzat cu pașaport fals argentinian sau adevărat în sfârșit, ai cărui copii nici măcar nu știau rusește. Că nu știau că părinții lor sunt ruși, dar rămite să știe că sunt spionii lui Putin. Și Putin, așa cum vedeți în imagini, vine frumos la aeroport și le spune buenas noches copiilor spionului rus, în spaniolă, și așteaptă cu flori. Și ăia mândri că se întorc acasă după ce au spionat pentru FSB și pentru Rusia lui Putin. Cam asta se întâmplă. Și să nu credeți că serviciile franceze sunt excepționale. Nu. Pentru că s-a descoperit din toată afacerea asta că unul dintre ei, contra un membru al serviciilor DGSI, trăda. Contra nu 10.000, aici vorbeam de 100.000 de euro. Și omul în 7 ani de zile a încasat peste 2 milioane de euro. Și a trădat.
Le-a spus rușilor în momentul în care DGSI-ul s-a apropiat de vreo afacere periculoasă, le-a spus rușilor să-și retragă agenții în momentul în care erau foarte aproape să fie prinși. Adică, deși războiul rece s-a încheiat, Mossadul, FSB-ul, încă sunt performanți. Se pare că noi, occidentalii, ne-am lăsat pe tânjală. Și nu știu dacă francezii s-au lăsat pe tânjală, că dovadă e că totuși ceva au expulzat și au arestat. Da, ai noștri sigur, da. Pentru că mai e o problemă și aici mi-aduc aminte de anii 90 și anii 2000, când fostul șef al SRI-ului, domnul profesor Măgureanu, tăia și spânzura în lumea IT-ului. Când Siveco și Omnilogic aveau în spate deciziile domnului Măgureanu, care, vezi, domne, stătea la Viena și era acționarul din umbră. Acum nu știu cu cine s-a întâlnit George Simion la Viena, dar la Viena e o cloacă de spionaj, și FSB-ul, și românii, și foștii KGB-ști, și foștii comuniști. Adică Viena e în ultima vreme cam ce a fost Lisabona în al doilea război mondial. Am vrut să vă fac această paranteză, vă recomand să vă uitați și la BFM TV, Spionii ruși, de unde m-am inspirat enorm, pentru că de acolo am aflat de toți spionii ruși prinși de francezi, și să căutați pe net, pentru că veți găsi multe povești interesante, cu probe, documentare făcute de televiziuni consacrate, arte, BFM TV și așa mai departe. Dar unele servicii își mai fac și treaba. Poate nu și-o fac perfect, dar și-o fac. Dar eu am o singură întrebare. La noi, SIE, SRI, ne tot luptăm pe cine pune șef, că Coldea, că Codruța, că a făcut afaceri și drept urmare îl condamnăm. Mă, dar am avut și noi vreun spion expulzat? Oare chiar credeți că pe nimeni nu a interesat chestia asta? E, și acum vă pun o imagine. Serviciile secrete franceze au descoperit că există un canal care practic aparține FSB-ului, de unde pleacă racolările astea low cost. Ăia cu $10.000 de nici nu știu că sunt agenții al lui FSB. Și știți cu ce îi conving acolo? Uitați-vă cu ce. Iată ce am reușit în România. Adică cineva recunoaște pe un canal al FSB-ului că s-au implicat în România în alegeri, dar SRI-ul n-are probe. N-are, când a făcut CSAT-ul n-avea nicio probă. Păi cum are Sima, care stă să vadă noaptea documentare, probe de pe documentare și televiziuni franceze sau italiene, și SRI-ul n-are? Păi acum s-ar putea, că nu știu dacă știe franceză sau italiană vreunul de la SRI. Mă îndoiesc, abia știu engleză, că și acolo angajările sunt o păpile. Așa că, nu știu, n-am câștigat președinția, dar cred că singura șansă, dacă aș fi ajuns președinte, era să desființez serviciile astea, să le fac de la zero. Că nu cred că cineva le mai poate reforma. Atât timp cât corupția, cloaca, afacerile sunt în curs de derulare, totdeauna ai un interes. Pentru că, să vedeți o chestie, acești agenți racolați cu $10.000 devin agenți dormant, cum zic francezii, adormiți. De ce? Păi în momentul ăla sunt șantajabili. Dacă lui ăla nu exploda acetona în față și punea el bombițele la Paris, după aia făcea orice îi spunea FSB-ul. Că dacă nu-l amenințau, că îl dau în gâla francezi și îl arestează. Că deja produsese o crimă. Că nimeni nu se gândește că sistemele astea de servicii sunt exact ca mafia. Și anume, ai intrat, nu mai ești decât cu picioarele înainte. De ce? Pentru că odată ce ai făcut ceva, automat vei fi șantajat cu ceea ce ai făcut prima oară. Și nu poți să te retragi. Nu poți să fii criminal odată și după aia să devii om serios.
nu mai ai nicio șansă. Și vă spun asta pentru că eu am trecut în perioada asta. Eu am frecventat politicienii. N-am făcut nicio afacere cu politicienii. Și nu înțelegeam de ce insistau să mă duc cu ei la furat. Că de fapt afacerile alea undeva aveau și o hoție. De ce am făcut doar bursă pe Wall Street și n-am făcut nimic în România? Simplu. Odată ce mă duceam cu ei la furat, eram șantajabil. Și cam așa se întâmplă. Ușurel, ușurel te atrag, câștigi niște bani într-o afacere care ți se pare 99% legală, după care ți se spune, știi, acolo am făcut o ilegalitate. Și noi, dar erai și tu. Și drept urmare, ori te dăm la DNA, ori dacă nu, faci mai departe ce vrem noi. Cam șantajul este de bază. Și până la urmă s-ar putea doar cu șantaj să reformăm serviciile. Nu știu să vă spun, n-am echipă de investigații, nu nici recorder, dar am o experiență. M-am uitat că s-a vândut G4 Media de curând. Unui personaj mai sulfuros din România, pe o sumă imensă. Cum eu cunosc și pe Cristian Pantazi și pe Dan Tapalagă, că mi-au fost angajați la Hot News, îmi aduc aminte de un lucru. Cum se ducea Tapalagă frumos la carul cu bere și se întâlnea cu niște personaje tot sulfuroase care îi aduceau niște știri așa de mare scandal, care se dovedeau a fi adevărate și care nu veneau de la Cotroceni, nici de la Palatul Victoriei, ci de la servicii. Și acum, brusc, cu atâta deontologie, ziariștii noștri, păi da, că ziariștii noștri să vând. Să vând și ziariștii noștri, să vând la suveraniști, să vând la putere, să vând la servicii. Cam asta se întâmplă. Foarte puțini nu se vând, sau chiar dacă nu se vând, s-au vândut o singură dată și acum șantajabili. Și uite așa, Caracatița ocupă România. Și nu contează dacă ești de partea suveraniștilor lui Georgescu, nu contează dacă ești de partea progresiștilor, nu contează nici măcar dacă ești de partea lui Sima, care încearcă să-i critique și pe unii și pe alții să vadă cum dracu ieșim la Liban. Contează un singur lucru. $10.000. Păi ce a zis uberistul? Dacă aș avea bani cât mi-ar trebui, poate să cumpere Putin și România, că nu-i nevoie. Adică mândria aia națională o propovăduim, batem în palme, aplaudăm, dar vă spun eu că nu simțim nimic. Mă, foarte bine că nu simțim, că eu nu mă dau patriot. Logic că înainte de orice trebuie să fie și mie bine. Și sunt perfect de acord. E chestie omenească. Dar nu s-ar putea din aia care încă nu sunt compromiși, din aia care încă nu sunt șantajabili, să facem naibii ceva și să schimbăm lucrurile. Și nu schimbăm lucrurile decât de la cap, că peștele de la cap se împute. Și după Parlament, președinte, avem prostiile astea de servicii. Ne-au mâncat viața 45 de ani cu securitatea, cu bătăi, că da, eu vă arăt și urme de la securitatea lui Ceaușescu. Și acum, tot ei, că să nu credeți că Măgureanu, Coldea și toți ăștia nu vin tot din vechiul sistem. Ba da, de acolo vin. Acolo sunt școliți. Exact ca agenții lui Putin. Au apărut și unii noi, dar toți școliți în același spirit. Că mai recent, spionca Anna Chapman, după ce s-a întors, s-a repatriat în Rusia, a devenit vedeta numărul 1. Este vedetă la stilul J-Lo în Rusia. Face întâlniri cu sălile pline în care toată lumea o aplaudă că a fost spioncă în Occident. Așa o să ajungem și noi. Nu, dar noi o să ajungem la modul la care la noi se va muta Viena, pentru că e patria spionilor. Serviciile abar n-au ce se întâmplă, noi n-am expulzat pe nimeni, că eu n-am auzit până acum, poate mă înșel.
N-am citit toate știrile, dar ați auzit voi de vreunul expulzat din România? Nu. Nu există. Nimic. Noi n-am aflat nici măcar Omar Haisan, cum a fost povestea cu Irakul, cu prizonieratul. Noi n-am aflat nimic. Din toate poveștile astea a rămas așa. N-am aflat de ce am anulat alegerile. N-am aflat ce a finanțat TikTok-ul lui Georgescu. Sigur au finanțat, dar cine? Pentru că în perioada asta serviciile au afacerile lor personale. Nu? Păi ei n-au familie. Nu? Vorba lui Ghiță Pristanda. Ghiță, mamă, pupă în bot și papă tot. Așa că, dragii mei, mai gândiți-vă o dată. Share, like, subscribe și ne vedem săptămâna viitoare.